Bună seara și bine v-am găsit la al doilea episod din Minecraft. Astăzi vom face o casă pe creativ, dar voi garanta că din episodul 3 vor fi doar de pe... O să fac o mapă cu survival și am să stăm pe ea. Astăzi vreau să facem aici un mini hotel. Aș face eu. Haideți să începem. Bun. Mie îmi place culoarea spruce aceasta, Woodplex, pentru orice. Îmi lăsați-mi în comentarii ce culoare v-ar place vouă și am putea o face. Da. Da. Așa. Ce se vede că este foarte multă iarbă. Du-te, zice, oi. Să tai oțel din copac. Prea mare mi-o cuvă. Da. Așa. Eu mă, oaia asta cred că s-a îndrăgostit de lemnul ăsta, cred. Nu știu ce să vă zic. Deci, încă o dată, dacă vă place spruce sau altă culoare, vă rog să-mi lăsați în comentarii și vă voi face și o să fac o casă pentru noi. Pentru noi, cei care vă uitați. O să fac o casă doar din culorile scrise în comentarii. Da. Să nu uitați să apăsați butonul de like și așa voi face în fiecare seară câte un episod. Da. Cel puțin mie îmi place când găsesc un sat pe Minecraft, pentru că nu mă simt nu știu cum să vă spun, nu-mi place când sunt singur într-o mapă. Adică nu găsesc niciun off. Nu, că s-a derulat tot. Of, ce te enervează. Ce să vă mai spun? Am observat că parcă mie îmi place Birch Woodplex. Nu. Așa. Da. Bum, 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 bum. Așa. Noi tăiem pămășii. Da. Ce-am vrut să vă spun? Cum v-am mai spus și în episodul anterior, eu sunt la început cu YouTube-ul, nu prea mă descurc, dar am să învăț și vor ieși videoclipuri super faine dacă voi prinde și like-uri, normal, nu pot. Acum am zis, dacă voi mai prinde încă 5 like-uri, voi pune episoade, dar tăiem. Ce-am vrut să vă mai spun? Dacă nu gătăm această casă, mini-hotel, vreau să vă spun că o să o terminăm în episodul celălalt. Nu o să o lăsăm așa. Da.
Mâine începem școala. Urât. Uf. Ce am mai vrut să vă spun? În episodul celălalt în care v-am prezentat ceva ce am făcut noi, ceva super, mi se pare mie, nu știu, vouă, am observat că era o mică greșeală acolo. Dar am rezolvat-o. Acum, din greșeală, mi-a șters mapa aceea și nu mai pot să... Fix după ce am refăcut-o, am vrut să-i scriu numele și din greșeală am șters-o. Dar am refăcut-o, deci e super mapa aceea. Le-am trimis-o, am avut noroc că le-am trimis-o prietenilor mei, cum știți. Flavius Trif, Alexandru Iran, care am văzut că are 2 clipuri, scuzați-mă, eu am știut că are 5, dar nu. Are doar 2. Și Alex Udrea nu are. Flavius Trif am înțeles că nu și-a mai postat astăzi, că l-am întrebat, dar și-a zis că nu-și mai postează. În fine. Fiecare face ce vrea și ține, dacă el nu vrea să vadă ce frumos e să fii YouTuber, asta e. El pierde. În fine. Vreau să vă spun că Alexandru Ieran este cel mai bun prieten al meu. Suntem prieteni de 11 ani, deci asta ar veni de la vârsta, dacă avem 14 ani, asta ar veni de la vârsta, de la 3 ani suntem prieteni eu cu el. Și ne înțelegem foarte bine și acum, chiar dacă suntem mari. Da. Ce am vrut să vă mai spun? Chiar acum mi-a venit în minte, nu știu de ce, mi-a venit în minte să facem doar de asta, cum se numește? Doar o casă cu câte etaje? Încă un etaj. Și acum etajul și atât. Pentru că dacă ne-am apucat de hotel, ar veni aia în vreo... Hai să mă gândesc. Câteva episoade și totuși. Aș vrea în fiecare episod e greu. Nu știu. Hai să punem o ușă. Birciu. Pentru că este prea mult sproș. Bun. Așa. Ce vom sparge, vom pune spruci pentru că pe aici va urca etajul. Așa. Sparge-te, mă. Așa. Scările trebuie să le iau. Noi urcăm. Toată ziua, bună ziua, da. Așa. Pac. Of. Copiii ăștia, cum ți crește așa?
dacă știți reclama de la Kinder. Da, vreau să, dacă știți ceva, nu știu cum să vă spun, de astea de Minecraft, cum se numesc, ceva capcane, așa, ceva, dacă știți ceva capcane, puteți să scrieți în comentariu, am să le încercăm. Așa. Da. Am un prieten pe nume Pop David. Începe totdeauna, îi place să ne cânte melodia asta. Am auzit și asta este de la Unguru Bulan, ceva de genul. Deci, ceva... Melodia sună fain, dar din gura lui nu sună. Chiar poate am să-l înregistrez, să-l auziți și voi cum face de urât. Ui, Doamne, mă, ce copil, copac. Bun, cam atât pentru episodul din această zi. Dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like, un subscribe și noi ne vom vedea data viitoare. La revedere! Vă rog frumos să dați like-uri. La revedere!